Ultima furtună a făcut prăpădă în drumul taberei. Străduța asta era inundată. Sper că nu au avut de suferit bicicletele. Grindena a doborât crengi, fructe, frunze. Sper că n-a fost vânt mare, că ar fi distrus și mulți copaci, mai ales dintre cei uscați, care atârnă amenințător deasupra oamenilor. Știu eu doi peste drum de parcul Timișoara, pe care chiar vreau să-i verific. Mai sunt în picioare? Iată unul, evident bolnav, înclinat deasupra carosabilului, care poate scadă oricând peste oameni și un nuc. Cu lemnul foarte fragil, la un vânt mai puternic, la o rafală sau sub propria greutate, poate să prăbușească și nu doar peste camioneta asta de Vâlcea, dar și peste oameni, animale. Și o să o vedem la știri în zilele următoare. Încă unul, cât blocul de înalt se odihnesc porumbeii pe crengile lui uscate. Altul mâncat de paraziți. Pericole publice deasupra capul. Bulevardul Timișoara. Încă un copac, nu știu de care soi, dar atârnă amenințător deasupra grădiniții, iar dacă bate un vânt mai mare, poate să vină și peste trotuar, peste drum de penii. Copac aproape uscat la colțul blocului verde. E enorm. Atârnă deasupra trotuarului. Dacă cade, distruge și mașini, omoară și oameni. Și o să vedem atunci lumea cu floricele la locul morții. Ce bine că au marcat măcar trecerea din gard. Nu treceți pe aici, că vă poate veni sfârșitul. Copac de vreo tonă. Asta pare mai înalt decât blocul. Și la stradă. Și marcat pentru tăiere. Are X-ul roșu. Dar când o să-l taie? Păi ce o să apară la știrile de la ora 5? Că a distrus 5 mașini și a omorât un om, un copil, niște animale. Acela e mai puțin probabil, scade sau nu cade de grabă. Aici un salcâm mic, uscat. Trebuie curățat măcar, dacă nu îl tăiem. Aici după colț am mai văzut unul mort, mare, greu, mortal. Totul pe bulevardul Timișoara, peste drum de parcul cu același nume. Parc nou, frumos, îngrijit. Plop. Plop. Asta pare că l-au curățit recent, are niște crengi proaspăt tăiate. Mai era unul aici, înseamnă că s-au apucat de tăiat, de defișat, sau ăla a căzut la, acum la vânt. Era unul uscat de tot. Nu-l văd. L-o fi defrișat natura cu vântul și numai așa a intervenit primăria.
dacă am avea gospodare aici în sectorul 6 sau în București, în capitală în general, ar merge și ar ok. Dar cum n-avem, ori se ocupă de altceva, iată, stăm cu pericole deasupra capului, zilnic. De o lună ved mașina asta avariată, urcată pe cric în mijlocul drumului, dar nemișcată. Să vedem cât o să mai țin așa, ca să vedem cât de eficientă e administrația orașului, administrația drumurilor. Aici, lângă piața Favorit,